Tot a zis de mine că-s colduș, că s-a mărit. Am vă arăta eu să vedeți voi cum e coldușul, că ce înseamnă să fii colduș. Uitați-vă voi. Vă știți pe unde umblu? V-am arătat într-un clip hotele, treburi, socoteli, luxuri. Nu fiți atenți, aici sărăcie, coldușală, la ăștia, să vedeți unde m-a băgat amu, în ce hotel m-a băgat amu. Aia să vedeți voi sărăcie, nu ce ați văzut până amu. Uitați ce dormeză mi-a dat. Nu. Unde să te pui? Că trebuie să o împing încolo că te pat, să nu pic jos. Uitați aici. Stați așa să vedeți. Ia uitați. 1, 2, 3, 4 păli. Și eu am palma mică. 20 de centi, nici 60 de centi. Trebuie să dorm pe dungă, că de mă pui și mă întorc altfel, pic jos din pat. Păi da, dar să vedeți asta. Noptera. Uitați aici. Cu puiuț. Înțelegeți, ea? Cu sartar, ni? Ca din bătrâni, feștită, lăcuită. Uitați aici. Uitați, am pus telefonul și telecomanda și nu se mai vede din noptera. Așa că pe vremuri. Da, da. Pe vremuri înainte la muieri trebuie să le dai chiloți în tolăture să le vezi curul. Îs muierile așa cum e noptera asta, mă. Că am pus alea pe ele, nu mi se mai vede din noptera. Trebuie să iau telefonul jos să se vadă noptera, ca la muieri. Trebuie să le dai curul în tolăture să vezi că ce kilos poartă. Da, televizor. Stați așa să vă arăt, televizor. Să văd dacă l-aflu, ia-l aici, mi-l-ai. Mi-l-ai. Un timp mai mare ca telefonul meu. Înțelegi? Da. Dacă avem aici o oglindă nealcoșă. Uitați ce nealcoșat din bătrâni oglinda, vedeți? No, uite. Aici ciucurăți. Ia. Cu lumină. Da, da. Lumină. Lumină, da. Da, atât ai tot, ia, acini. Că nici nu poți să te învârtești tare, tare. Că n-ai unde, ia. Atât ai dormeza. Aici dulap. Ajută Dumnezeu Sfântul să vedem ce nortica ușile astea pe mine. Ia, ia acolo ni. Un lipideu. Da, aici de-a le-a depus. Ia. Așa este, nu le-ar ajuta Dumnezeu, le-a legat. Vedeți, să nu le pula. Îți legate tăte, că de nu erau legate, îmi duceam vreo 3-4 acasă. Măcar atâta, nu le-ar ajuta Dumnezeu să le ajute, că pun niște poze în internet. Pun niște poze în internet și după ce pun pozele, apoi când vii și vezi că ce aici, te îmblătești cu capul de păreți. Te îmblătești cu capul de păreți. Da? Da. Acei bai, ni. Șterguri. Ni. Aia este șterguri. Cu ce să te ștergi? Pe aici trebuie să iei teancul de șterguri până la tavan. Aici nici nu încap din asta. Nici nu încap din asta să te speli. Apoi să nu vă arăt holul, că gândești că suntem la spital. Nu? Stați așa. Stați așa să vedem de unde se aprinde lumina aici. Ia? Ca la spital și pe o parte și pe cealaltă. Uitați, sistem. Ferești cu zăvor. Ferești cu zăvor. Uitați aici. Ia. Ia uite. Aici ni. Pe aici ni. Poți băga aici. Ia, vedeți cum se vede la ferești. No, uitați-vă cum se vede la fereastră. Poți băga aici pe aici, vedeți? Ia. Ferești cu zăvor. Perdeale de pașcan. Vai șamar de capul vostru. Vai șamar de capul vostru. Și unde m-ați băgat? Unde m-ați băgat? Vai șamar. Păi să vedeți afară, mă, că zici că suntem în China, mă, să ai așa de pe un acoperiș pe altul, ca mâțul. Umbli tot orașul. Sta să ridic forhangul. Sta să vedeți. Umbli aici. Ni. Uitați-vă, ni. Nonitu. Mai trebuie numai să ții ăștia găini aici și purcei. Ni.
Atât ai ce mai fain acolo, catedrala aia, ce să vezi. În restul nimic, mă, fraților. Numai ciripuri, un porumbel, zboară, altul mere, altul vine și cam atât ai toată treaba, toată situația. Am și anunțat la birou să le puie cruce roșie, să le puie, să nu mai vie nimeni aici. Usturoi le lăs la ușă să nu vie nici dracu să nu se apropie aici. Mă, dar pe ce fel de bătaie de joc e asta, mă? Păi ați văzut în celelalte videouri hotelii pe unde dorm eu? Păi de ce eu crezut că mă bagă pe mine aici în amărâta asta de cameră? Că o trebuie să mă duc să-l schimb, nu m-am zis că nu, că mai am de dormit noaptea asta și nu fac până o noapte de încolo, înțelegi, că am o vorba aia, dorm și în picioare, răzmat de un perete dacă trebuie. Dar băi, să nu-și bată joc de oameni, înțelegeți, că pune o poză, pune în ăla în internet și pe când vii aici e cu totul altă treabă, înțelegeți? No, de-aia m-am nervat. Și am făcut video ăsta. No. Și dacă tot, că am vrut să vă spui ce diferențe între colduș și sărac. Zice că la sărac, dacă îi dai odată, te ține minte toată viața, dar la colduș poți să-i dai toată săptămâna, dar dacă nu i-ai dat și duminica, n-ai făcut nimic. V-am țucat, oameni buni. Și nu vă uitați să vă mai abonați și pe acolo pe la canal. Vă mai fac câte un clip, una alta, o socoteală. V-am țucat și, Doamne ajută, ne vedem de acasă, de la casa poporului de acolo, de la casa coldușului. E cel mai bine, ca acasă nu-i niciunde. Ceau! Da, mami. Aseară am făcut gură pentru, ați văzut, pentru hotelul ăla la care am fost. Am ajuns la alt hotel. San Marcos. Să vedem câte stele pune acolo sus. Câte pune acolo sus, coldușilor? Le puteți vedea? Trebuie să apropiem. Să le vedeți. Nu se vede de lampă. Am să văd, nu? Să văd, am. 4 stele. Doamne ajută. Am să vedem. Uitați-vă. Uitați aici. San Marcos. 4 stele. Să vedem, am, că una zice, alta face. Merem în Londra. Tu l-ai, Doamne, ce m-a speriat. Am crezut că mă împușcă. Da? Să vedem că ce și cum. E văruit? Ce-am prins aici? Văruit în albastru. Ca la mama. Ca la mama. Chiuvetă. Alcoșar. Ștearguri. Bine. Aici. Cu treburi, cu socotele, te scartină pe spate, te gâdălești. Să vedem. Am văzut că e văruit ca la mama acasă. Oh. Miami. Asta putem să zicem că e altă situație. Uitați aici. Măsuță boierească. Fotolii. Nu. Înțelegeți? Oglindă. Notere, telefonii.
Stingi dintr-o lătură, aprinzi în alta. Deci, putem să zicem că situația s-a prea schimbat. Televizor, scaun, înțelegeți? Avem și fereastră. E băgat de bine. Să vedem. Mai este cam tremură. Acolo avem pătură. Nu? Microundă. Frigider. Gol. Da este. Aici, asta nu e microundă, mă, e casa de bani, mă. Pentru cine vine cu bani, vedeți? Nu. Dulapuri, socoteli. Văruit, nervi. Cum era la noi în Ciocotiș. Aici pot să mă hodinesc ca lumea. Dincolo, mai zic și eu, măi. Mai venim de acasă, mă, dar nu ne bate în joc de oameni. Mă culcați așa ca pe calorifer în gară. Vedeți? Care e situația? Ați văzut și în celelalte videouri care le-am pus. Ce hotele, ce rânduieli, ce treburi, ce socoteli. No. Ce ziceți? E bine, nu? Așa că v-am arătat să vedeți că ce și cum, să nu credeți că umblăm cu ciorile feștice. Aici nu. Stați așa, să mă vedeți cum mă pui băirești. Unde să mă pui? Aici nu. Așa. Vedeți? Ca băiarul. Uite, o să mă pui aici. Tot ca băiarul. Să stau și aici. Vedeți? Tot ca băiarul, stau și aici. Rânduială, una alta. O să mă pui aici. Scaun de ăsta domnesc. Vedeți? Stați așa. Mă pui aici și stau cu voi la povești. Vedeți? Treaba e că bate becul. Așa, ce zice? Podemos armentir contact con nosotros. Caja fuerte. E bine. Da place. Se ruega no fumar. Obligatorio de mască în toată zona hotelului, así como en las habitaciones como indica la ley. Bine. Da. Vedeți? Ați văzut, mai se poate fuma, dar nu nimic, că deschidem fereastra și fumăm pe fereastră. Nu e problemă. Aici avem sertarii. Da? Sertari, una alta. Rânduială bună, mă. N-ai ce zice. Am problema e plan de situație de urgență. Plan de situație de urgență. Dacă cumva ați încurcat treaba. Vedeți? Să știți pe unde să ieșiți. Ai de capul meu. Ai de capul meu.
Nu, înțepăte copilala de ala pentru fum. Ia, tablouri și alte treburi importante. Dar mergem la recepție și o întrebăm pe doamnă. Unde putem să mergem să dohănim? Mergem și o întrebăm pe doamnă unde putem merge să dohănim. Nu mergem. No, cam atâta. Am legat clipul ăsta de cealalt, de la cealaltă căjă de hotel, ca să vă arăt diferența între unul și altul. Dar noi, să știți, oameni buni, stai să clarificăm, să știți că nu îi de vină fetele de la birou de la mine. Înțelegeți? Nu ele îți de vină. Îs tălharii ăștia de vină. Că ce se întâmplă? Ei, hoță și bandiță, pun poză pe internet cu tăfelul. Au o cameră de lux, înțelegeți? Și plătești înainte. O plătit și hotelul și parcarea la mașină și toate. Și pe când ajungi acolo, nu mai pușcă tașca cu registru. Înțelegeți? De-aia vă spun că nu fetele de la mine, de la birou îți devină. Că ele, eu ăsta, înțelegeți? Uitați aici, hotel de 4 stele. Ați văzut? Deasupra, pe acoperiș, când am intrat. Înțelegeți? No. E altă socoteală, e altă treabă. Nu se compară ăsta cu cealaltă. Cam vedeți ce rândeală e. Într-adevăr. No. Și aici ni. Tot felul de măsuță, tot felul de fotolii. Stai în fotoliu. Înțelegeți? Ia. Dați-o. Ovăruit albastru, mă, să mă aduc aminte. Ovăruit albastru, să mă aduc aminte de copilărie, mă. Înțelegeți voi? Albastru, ca să mă aduc aminte de copilărie, parchet pe jos. Înțelegeți? Ați văzut vană? De aia care te gâdălește. Dați, oglinzi pe locul. Uite-ni, aici când vii cu muierea, înțelegeți? Când vii cu muierea, într-o oglinzile astea, ni? Și la piciorii și din lateral să o vezi? Uite-ni, când vii aici, când vii cu muierea, mă. Când vii cu muierea, păi, e aici, ni? Uitați-vă, uscători pentru păr, pentru muieri, paharii de băut apă, dincolo, ni șterguri, alte șterguri, ni aici altă ștergură. Înțelegeți? Peste tot numai șterguri. Dincolo, le informamos că este cuarto de baño, está dotado con calentador electrico. Așa. Vedeți? Uite. Ne spun. Nu. Aici sunt alte șterguri, frumos aranjat. Pe wc uitați-vă, se vede că nu a fost folosit. Vedeți? E dezinfectat. La cealalt, dincolo, nici nu a avut hârtie de asta. Nici nu a avut. Nu, uitați. Mâine asta se deschide și apoi te bagi aici și te scartină pe spate. Și îți face tot felul de masaj, tot felul de... Vedeți? E aici, ni. Nu. Vedeți câte are? Nu. Uitați-vă numai, ni. Vedeți? De acolo îți vine de sus. Da? Ca porc în baltă poți să stai aici cât e de mare vană. Da? Aici te speli la țiții. Te speli la părțile spătalii. Înțelegeți? Trebuie socor serioasă, mă, oamenii astea. Nu coldușă reală cum a fost cealaltă. Trebuie socoteli, nu ni. Uitați-vă, nu. Am unii să-i și trimit o poză la femeie cu o fotare îngândurată că îi dormim în mașină în noaptea asta. După cât am fost de nervos. Înțelegeți voi? Ni. Uitați, oameni buni. No, cam aici a fost și clipul de acum. Cu pățănile de la hotelii.
Înțelegeți voi cum merit treaba pe ce? Cam atât a fost video și din călătoria asta. Cam noi stăm împătrățăli, dar câte becuri? 1, 2, 3, 4, 5, 6 becuri în toată camera. Mama sau aer condiționat, telefon. Am vrut numai să vă arăt care-i schimbarea. Înțelegeți? De asară și cu ăsta de aici. Să faceți comparație și să lăsați un comentariu să spuneți care v-a plăcut mai mult. Ăla de acolo, că ăia au făcut șmecherie. Le-am spus eu dimineață. Am avut meci de fotbal cu ei. Lucrurile nu rămân așa, mă, oameni buni. Înțelegeți? Cam, Doamne iartă-mă, înțelegeți? Nici eu nu am crescut în puf și în ăsta, că vorba ce că dacă e vorba dorm și în picioare răzmade perechi. Dar măi, spune, mă omule, ia este condițiile. Și dacă vă spui că ăla de acolo e aproape a fost de preț dublu ca ăsta. Deci dublu. Cine umble la hotele și știe câte o cameră de asta la un hotel de 4 stele, știe despre ce vorbesc. Și aia de acolo o fost dublu cât asta. No. Și pe atunci să nu-i faci de minune. Stați așa, prindem beca, ce? Nii, apleci numai aici. Pac, uite, să mă vedeți bine. Nani. Lampără, cu picior. Dați acolo butonul, vedeți? Pac, șmecherie. Numai sclipteaște chelia, ia uitați, ziceți că e cu de-alea de aur. Cum însclipteaște chelia, înțelegeți? Nii, ce frumușețe. No, ce ziceți? Mă înțelegeți voi? Asta înseamnă să fii mafiot. Asta înseamnă să fii bandit, mă. Vedeți câte clipuri faine vă fac și voi nici măcar nu vreți să vă abonați la canal. Să crească canalul, să fie mai mulți abonați, să vadă mai multă lume clipurile, să vă fac mai multe clipuri, câte 2, 3 pe zi. Să vedeți una alta, dar voi nu vreți să vă abonați. Credeți că vă costă bani? E gratis. Nu vă costă nimic. Numai că dai acolo sub video. Treaba e că eu dacă îl public pe Facebook îs cam răcit, îs foarte bolnav, dacă vedeți. Îs foarte bolnav de vineri de săptămâna trecută îs bolnav. Încă nu mi-a trecut. Ce se întâmplă? Eu acum, când fac video ăsta, eu îl public pe Facebook, ca să vadă lumea că am pus un clip. Și voi intrați direct, de acolo, de pe Facebook, intrați direct pe video. Și atunci nu vă lasă nici să vă abonați, nici să comentați, nici să dați un like, nu vă lasă nimic, că vă cere cum ar fi să vă identificați. Dar voi ce trebuie să faceți? Voi trebuie să intrați direct pe YouTube, pe canalul Gusti, la sfârșit cu Y, Gusti Ponde. Și intrați acolo și vedeți video și când vedeți video, din jos de video vă lasă să vă abonați, să puneți pe clopoțel, să știți când mai pui video, să dați un like, să dați un comentariu, una alta și așa încet, canalul crește. Dacă eu văd că îs aprecieri și mă apreciază lumea clipurile care le fac, mai fac clipuri și vă mai arăt una alta, că eu umblu mult. Ia, astăzi e miercuri. Îți pleca de luni dimineața de acasă. Sute și sute de kilometri. În tot felul de locuri, frumuseți, restaurante, hotele, una alta. Dar pentru cine să fac clipuri?
pun câte un clip și 20 de vizualizări la el. Nici un like măcar. În schimb, când îl pun pe Facebook, acolo dă câte 200 și ceva de aprecieri. Acolo unde l-am pus pe Facebook, dați numai că vă place, dar nu intrați să vedeți clipul pe YouTube. Nu mă dați acolo pe Facebook, câte 200 și ceva de aprecieri pe Facebook și la clip pe YouTube nicio apreciere. Acolo zice 300 de oameni că îi place și la clip pe YouTube se uită 50. Atunci unde ni socoteala? Nu pușcă tașca cu registru, înțelegeți? No, bine, dar cam asta ar fi situația. Eu mă pune și eu să mă dezbrăc, să fac un duș, și foarte cald aici în zona asta unde am venit acum. Sunt la 700 de kilometri de casă, 30 de grade aici. La ora 7:30 sunt 30 de grade afară. Vedeți? Uitați-vă. Uitați cum îmi scliptește. Zici că e de aur, chelia. De aur. Înțelegeți? Ce să vă zic? Să aveți noapte bună, sănătate, vizionarii plăcute la clip și vă aștept cu cât mai multe abonări și like-uri. Mai facem clipuri. Unul după altul dacă trebuie. Doamne ajută, v-am țucat. Ceau!